sigur și acesta este primul meu videoclip de parcurs împreună cu Monster Mania. El este mai timid așa, deci să nu-l băgăm în seamă. Hai mă, să facem parcurs. Hai mă. Hai mă. Uitați ce profesional. Eu nu sunt chiar atât de bun la parcurs cum e el. Deci la mine să fie ceva de așteptat așa cât de cât. Aici va fi o problemă. Ai văzut? Eram sigur. Eram sigur că va fi o problemă la mine acolo. Acum mega. Nu văd cum faceți parcursurile ăștia, nu pot să-mi dau seama. Uite, ăsta a ajuns acolo. Ce v-a ajuns să fac cu mâna din paradis? Ce șmecher. Am rămas blocat acolo. Se pot întâmpla că te poți așa la un copil din ăla fața albă. Deci dacă nici acum nu fac, mă las de parcurs pe toată viața mea. Mă, tu cum l-ai făcut? Bă, eu nu înțeleg cum fac aceste parcursuri astea. Ce? What? Îl făcusem! Mă-l făcusem. Ce fly, mă? Eu mă bucusem aici. Și că fly. Mă bucuisem aici, bă, fie atât de... Că veni și mă tu aici. Uitați-vă pe Monster Mania în acțiune. Ați văzut cum a făcut? Eu nu pot să fac ceva. Nu-i greu. Nu știu cum face ca să meargă. Ce lag, mă? Că nu e niciun lag. Da, deci nu avansează. De ce el avansează mai puțin? What? Ce? What the fuck? Ce? Da. Asta clar a fost lag. Deci... Deci, scuzați-mă pentru că nu vreau să-mi pun la parcurs, deci... Videoclipul s-ar numi Învățați-l pe Sigurd să facă parcurs. Deci eu cu parcurul suntem... Doamne. Cu parcurul suntem ca baba și mitraliera. De ce? Deci cum s-ar... De ce? Deci nu înțeleg. Deci nu pot să cred așa ceva. Cum e posibil asta? Ia. Sunt trist. Bă, dă-ți spawn și hai să trecem la altă de parcurs. Auzit de... Nu te mai uita cu fața aia vinovată la mine. Pe care? Lemn. Pe lemn? Nu, uita ce mă stearcă. Pe acolo. Să sperăm că asta putem să facem. Ce?
parcursul, învață lumea bine parcurs. Aha, fraier, uitați ce trist e, uitați la fața lui. Ce trist, uitați-l, vedeți ce față are. Cum? Dacă nu reușesc și data asta să trec, îmi dau spawn și mergem până reușesc să trec un parcurs, nu mă interesează. Îmi dau spawn, gata. Bă, hai pe partea asta, Alex. Monster. Cum adică niciodată? Numai copii. Eu și cu parcursul stăm cu baba ca și mitraliera. De parcă ai și tu așa ceva los. Gata, am făcut, uitați. Ce este aici? N. Ce mișto pe crafting table. Deci asta chiar e mișto. Uite ce fan este. O să stați că n-am făcut bine. Stai ce este. Asta e easy, vedeți? Uitați la ceva ce pot și eu să fac decât asta. Stați, nu. Că pot să fac, n-am atât sprint. Ce? Mă, ce lag e pe server, deci, mai dacă mi... Deci, mai amează... Asta tot... Ești... Clar... eu și nu poate să sară pe niște blocuri amărâte, uitați-vă și voi de ele. Am gata, s-a supărat, gata. Ce trist. Ce trist, uitați-vă. Uitați-vă și dumneavoastră, doamne. Uitați-vă. Bă. Te supărași? Aha. Aha. Dacă eram atenți la fraierii care cad, adică la tine. Așa. În următoarele videoclipuri voi pune și muzică. Deci gata. Așa pare că... Nu pot să-i crafting table-urile ăștia. Aha. Și poate voi începe și o serie de custom map. Tot cu șmecherul ăsta de aici. Dar uitați-vă ce față are, deci mafiot, deci acesta... Băi, nu mai ai vinat acum, trec din cauza ta, totul mi se întâmplă din cauza ta, bă. Dacă am putea să ne enchantăm aici, să avem săritură a triplă. Da, ce față are. Pe capul, nu mă fac de râs, bă, cu parcurul ăsta. Se fac, nu știu,
Gata. Cazi, cazi, mă, cazi, cazi, cazi. Cazi, mă. Nu e corect. Uitați cum trece. Cum e miluită. Până ajung. Ce, bă? Ce, bă? Limbaj, boss. Căzuși? Căzu, uitați ce față. Ce trist pare, uite, plânge, căzuși lacrimi, gata. Parcum o să încep să fiu mai bun așa. De ce? Cum se poate așa ceva? Dar hai să dăm spawn, să le încercăm pe toate. Eu chiar le vreau pe toate. Hai, mă. Ce drăguț, bă. Nu te mai chinui să vii aici. Mă, unde plecași? De ce mă abandoni? O, bă, oreu. What? What? Ce flai, mi să-ți ești prost? Doamne, ce lag e pe server, deci nu pot să cred de ceva. Sau sunt buguri. Vin la Clay. Nu, știu. Veniți, mă? Stai aici, mă? A, e tot easy. Ce aia? Fraierul căzut deja. What? Frame drop. Ce frame drop? What the fuck? What the fuck, ce frame drop a fost? Deci nu cred. Nu, ce e asta? Deci eu nu pot să sar. Deci serverul ăsta nu o să mă ajut cu el vreodată. L-am găsit, am văzut că avea parcururi, multe parcururi, mi-a plăcut. Dar cam lăguit. Și mie nu prea-mi plăcut. Hai să facem pe ăsta și am terminat și videoul. Nu! Deci, clar, eu n-am terminat până acum niciun parcurs. Deci, cât am încercat, el a căzut. Hai că dacă nu termină nici faza asta, uite ce supărat este. Nu termină cu de aici. Acest timp. Yes. Piși tu, bă. Unde plecași, mă? Nu se poate, deci nu-mi convine asta.
Ce fericit pare. Îmi distrage atenția mereu. Bă, hai, vin aici, bă. Bă, vin aici. Hai să aruncăm un os. Eu, uite și Nubie, nu poate să urce scările. Bine, asta a fost și cu videoclipul de astăzi. Nu uitați să dați like, subscribe sau share. Pa!